Voi ați auzit de Vozinia? Nici eu până aseară. Este portarul național al Capului Verde, cel care a fost declarat omul meciului. A închis poarta unor bezmetici din Spania. Și, din necunoscut sau din cunoscut doar în mica lui țară, a ajuns un fenomen mondial. De la câteva mii de urmăritori pe Instagram la peste 9 milioane la momentul la care vorbesc acum. Asta arată cât de ușor poți deveni vedetă mondială în era internetului. Că peste o lună nu-și mai aduce aminte nimeni de el, e partea a doua. Dar cu siguranță va fi o perioadă de neuitat pentru portarul exotic. I-am dat și eu follow. O perioadă de neuitat cu siguranță va fi și pentru Nicușor Dan, care o dă de gard cu fiecare ocazie. Iar popularitatea lui, la doar un an de la investirea în funcția de președinte a României, este în scădere continuă. Nu doar în sondaje, ci și pe social media. Pe 8 aprilie a anunțat că semnează numirile la conducerea justiției, controversate cel puțin. Din acel moment i-am dat unfollow pe Facebook și am făcut un screenshot fiind convins că va veni un val de dezabonări de la pagina Olimpicului. Doar că m-am luat cu viața de zi cu zi și am uitat de subiect, adică de numărul de urmăritori. Dar mi-am amintit ieri, după ce Nicușor a mai venit cu o nucleară. Și ce să vezi, am avut dreptate, numărul celor care au la follow pe președinte e în scădere. Nu la nivelul la care mă așteptam eu, dar e pe minus. Asta arată mai mult decât cercetările alea pe 1000 de respondenți. Astfel, pe 8 aprilie avea 863.000 de urmăritori. Ieri, 15 iunie, avea 859.000. Astăzi, 16 iunie, are 858.000. Sigur, scăderea nu e excesivă, dar arată clar că pierde din votanți, că deciziile pe care le tot ia nu sunt tocmai cele așteptate de cei care în 2025 l-au votat. Iar scăderea mică vine, probabil, căci nu am o certitudine din faptul că a primit follow de la suveraniștii moderați, pe care i-a mai câștigat cu pro-occidentalismul lui, adică Efron Maga și Trump. Dar o altă confirmare a faptului că susținătorii nu mai sunt de partea lui sunt reacțiile de la postări, doar emoticoane cu râsete, fețe nervoase sau dezaprobări. Mai urmăresc subiectul, dar dacă va continua să tot dea gherle, nu are cum să crească. Și nu e vorba doar de niște follow pe Facebook, este vorba strict de scăderea încrederii în cel care părea să fie cu adevărat reformatorul țării. Tu l-ai avut la follow pe Facebook? Îl mai ai?